Bună, Emanuel! Îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea de a participa la seria de interviuri Talk, care de fapt sunt dialoguri despre provocările sistemului de garanție returnare în România pentru reciclarea dozelor din aluminiu. Pentru cei care nu te cunosc, aș vrea să fac o scurtă introducere. Emanuel Pârvulescu este directorul de mediu al Cora România, reprezentând compania în fața clienților, partenerilor de afaceri și autorităților de reglementare. În rolul său a creat strategia verde a Cora România, cu peste 20 de ani de experiență operațională și de consultanță. Emanuel este un expert în cerințele de reglementare și riscurile și soluțiile de mediu și este punctul de contact principal al Cora România pentru stakeholderii implicați în subiectele cu impact asupra mediului și a dezvoltării sustenabile. Subiectul nostru de astăzi este unul foarte discutat în ultima vreme, sistemul de garanție returnare, așa cum a fost el preconizat să fie implementat, să fie lansat în România în acest an. Din păcate, el a fost amânat pentru anul viitor. Și aș vrea să te întreb dacă acesta este un lucru bun pentru mari retailer. A fi fost pregătit pentru lansarea lui în acest an, așa cum a fost propus inițial, sau ce avantaje va aduce această amânare a lansării? Bună, Adina! În primul rând vreau să-ți mulțumesc de invitație și de asemenea trebuie să-ți mulțumesc pentru introducerea foarte drăguță de asemenea. Și ca să revin la întrebarea ta sau la întrebările tale, referitor dacă am fi fost pregătiți pentru anul acesta, realitatea ne arată că măsură ce ne setăm niște așteptări realiste, putem să avem și niște obiective pe care le putem atinge foarte ușor. În acest proiect se lucrează de peste 5 ani, într-o echipă extinsă în care există reprezentanții Ministerului Mediului, ai retailerului, al marilor producători și așa mai departe, precum și al diversos alți actori, spre exemplu reciclatori sau furnizori de servicii sau diverse echipamente. Ținând cont de modul în care acest proiect s-a derulat, cred că până în acest moment absolut toți actorii implicați au făcut tot ceea ce au putut pentru a duce proiectul într-un stadiu cât mai aproape de implementare. Cred că ar trebui să vedem partea pozitivă și anume faptul că avem deja compania făcută, avem deja un management care este activ și avem un acționariat pe care ne-l dorim foarte mult, este Ministerul Mediului. Și acest lucru cred că spune foarte multe, fiind un parteneriat public-privat pe care nu l-am văzut de foarte mult timp funcționând ca un actor de succes, dar în această companie, în Returo și în sistemul SGR, sunt convins că rezultatele vor fi excelente. Care sunt obligațiile retailerilor și ce demersuri trebuie să întreprindă pentru ca acest sistem să funcționeze în parametrii? Fluxul este unul care pornește de la consumator și se încheie tot la consumator. Odată cu pornirea sistemului, toate ambalajele care fac parte din sistemul de garanție returnare, care va fi administrat de către Returo, orice consumator care va intra într-un magazin și va cumpăra un astfel de ambalaj, spre exemplu un PET, o sticlă sau o doză de aluminiu, care poate să conțină apă, suc, bere, vin și așa mai departe, urmează să plătească o garanție la casa de marcat de 50 de bani. Odată ce acest recipient este adus înapoi la retailer, consumatorul va primi cei 50 de bani înapoi prin două metode. Poate să fie printr-o metodă clasică cash-ul sau printr-un voucher de cumpărături. În cazul voucherului de cumpărături, acesta se va regăsi în cadrul
acelor retailer care vor face o colectare automată prin niște aparate care se numesc RVM, iar rambursarea garanției va fi făcută cash în cazul comercianților care fac această colectare de obicei manual. Comercianții și retailerii vor fi interfața sistemului cu consumatorul. Din punct de vedere logistic, cum se va realiza această colectare? În ce mijloace? Mi-ai spus mai devreme că prin aceste aparate RVM, dar știu că va exista și o colectare manuală. Și câte puncte de colectare își propune Cora să aibă pentru început când acest sistem va fi? Cora va avea sisteme de colectare în absolut toate magazinele sale, indiferent dacă vorbim de zona de hipermarket sau de noul concept pe care îl avem, care se numește Cora Urban. În toate aceste magazine vom regăsi puncte de colectare. În zona de hiper, toată colectarea se va face automat. Clienții vor putea veni în parcări, unde vor exista niște containere dotate cu aparate special concepute pentru a primi aceste recipiente de ambalaj, de unde vor primi și vouchere aferente contravalorii garanției pe care au plătit-o. În ceea ce privește magazinul nostru Cora Urban, aici colectarea va fi mixtă în funcție de locație, adică vor fi magazine care vor colecta automat, vor avea astfel de aparate, dar vor fi și magazine care vor prelua aceste ambalaje manual. Odată ce primim aceste recipiente, urmează să informăm returul de cantitatea pe care am reușit să o colectăm zilnic, săptămânal, lunar, iar compania, prin diversi prestatori logistici, urmează să preia toate aceste ambalaje, să le ducă la centre de numărare sau de sortare, în funcție de tipologia de colectare a noastră, iar mai departe să trimită aceste ambalaje pe fluxul de reciclare. Ce alte opțiuni mai are consumatorul care dorește să contribuie la acest sistem de garanție returnare și să returneze ambalajele de băuturi în afară de garanția de 0,50 de bani? Mai are și alte posibilități? Mai există și alte situații în care el poate să fie recompensat și altfel decât financiar? În primul rând, cred că ar trebui să ne dăm seama cu toții de necesitatea de a arunca și de a arunca în realitate toate ambalajele pe care le consumăm în acele locuri care sunt special concepute pentru colectarea lor. Spre exemplu, PET-ul la PET, sticla la sticlă, iar dozele de aluminiu în zona de metal. Practic, ceea ce va face sistemul de garanție returnare va crea stimulentul necesar pentru ca toți consumatorii să poată să aducă acele recipiente pe care le cumpără și acum, dar să le returneze pentru a-și recupera garanția respectivă. Cred că sistemul are menirea și scopul de a ne arăta că odată ce ne purtăm normal, impactul nostru asupra mediului devine unul neutru, dar în același timp, sistemul ne arată că dacă nu ne interesează, consumatorul și noi toți vom fi penalizați cu cei 50 de bani pe care am plătit ca și garanție. Știm că România reciclată de 4 ori mai puțin decât media țărilor europene, conform datelor Eurostat. Până în 2025, România trebuie să atingă o rată de reciclare de 55%, dar țara noastră nu a atins nici măcar rata anterioară de 50% stabilită pentru 2020. În luna februarie 2022, România a fost dată din nou în judecată de Comisia Europeană pentru că nu a închis toate cele 68 de gropi de gunoi conform unei decizii din 2018. În acest context, la ce cantități de doze vă așteptați să fie colectate prin acest sistem în locațiile Cora? Credeți că oamenii, cetățenii, consumatorii vor fi mai responsabili datorită acestei garanții de 50 de bani sau ar trebui să încercăm să îi motivăm și în alt fel?
Adică mă gândesc că recompensa aceasta financiară este foarte bună, este de fapt cel mai perfect mijloc de a convinge cetățenii să vină înapoi cu ambalajele de băuturi. Dar mai există și alte situații pe care le luați în calcul în afară de această garanție pentru a determina consumatorul, și acum mă refer la consumatorul de doze de aluminiu, să vină cu doza înapoi, pentru că din punctul nostru de vedere această garanție de 0,50 de bani pentru toate tipurile de deșeuri de ambalaje de băuturi, indiferent de dimensiune sau cantitate, este puțin discriminatorie. Înțeleg ceea ce vrei să spui, dar înainte aș vrea să-ți creez o imagine în care ai putea să vezi unde se regăsește doza de aluminiu în mixul de produse care este impactat de sistemul de garanție returnare. Din 100 de recipiente, vorbesc acum strict de cola, din 100 de recipiente pe care consumatorul le cumpără în fiecare zi, media este de 70% formată din recipiente PET, 20% sticle și 10% doze de aluminiu. Putem vedea că, în general, ponderea consumului de ambalaje este covârșitoare în zona de PET, iar zona de doze de aluminiu și câteodată și de metal este cea mai scăzută ca și fracție din total vânzări. Evident că te rog. Exact asta voiam să spun, că doza oricum este un ambalaj sau produsul ambalat în doză este oricum mai scump decât produsul ambalat la PET. Și noi considerăm că această garanție de 50 de bani nu va face decât să descurajeze consumatorul să cumpere băuturi ambalate în doze și să se îndrepte către băuturile ambalate în PET, pentru că el va primi înapoi aceeași garanție. Adică el va cumpăra o cantitate mai mare pentru care va primi înapoi aceeași garanție și atunci de ce să cumpere o cantitate mai mică? Evident că se va îndrepta către cantitățile mai mari. Înțeleg ce spui, însă există două fațete ale poveștii. Evident că un consumator, odată ce are un recipient în mână, indiferent că este vorba de o doză de aluminiu, de o sticlă sau de un PET, el va avea în realitate 50 de bani în mână. Odată ce este interesat de această sumă de bani, cu siguranță, indiferent de materialul din care acel recipient este făcut, el va face tot efortul necesar pentru a-și recupera banii. De asemenea, putem să ne uităm la lichidele care sunt și băuturile care sunt ambalate în doze de aluminiu, putem observa că ele poate de multe ori au un preț puțin mai ridicat față de același lichid ambalat într-un PET. Ceea ce putem deduce că impactul, să spunem așa, procentual al garanției pentru un recipient de tip aluminiu versus unul PET este mult mai scăzut. De asemenea, sunt extrem de convins că odată ce acest sistem va porni, indiferent de tipul de material, absolut toate acestea vor ajunge în centre de colectare pe care noi la Cora le vom administra, dar și în retail în general. Cred că ponderea de returnare a acestor ambalaje inițial va fi una de cel puțin 50%, dar în 2-3 ani această pondere de returnare a cantităților pe care consumatorul le cumpără va fi de minim 90%. Acest procent este aplicat indiferent de tipul de material și analiza noastră ne arată că, indiferent dacă consumatorul achiziționează un recipient, o băutură în PET sau într-o doză de aluminiu, gradul de returnare de 90% se aplică în mod egal, indiferent de tipul de material. Spune-mi, te rog, ce se va întâmpla cu dozele care vor fi colectate în cadrul sistemului?
unde vor ajunge ele. Pentru că noi în România nu avem o fabrică de reciclare a dozelor de aluminiu și tot ceea ce se colectează, sau majoritatea cantităților care se colectează în România, se exportă în vederea reciclării la fabricile de reciclare din Europa. Spune-mi puțin dacă știi care sunt pașii pe care sau traseul pe care îl vor urma dozele de aluminiu colectate în cadrul TIC. Odată ce dozele ajung în centrele de colectare administrate de retaileri, acestea vor fi preluate de către Returo, unde vor fi sortate. În acest moment avem o discuție referitoare la posibilitatea acestor automate, acestor EVM-uri, de a colecta dozele de aluminiu separat sau împreună cu recipientele PET. Dacă ele vor fi colectate separat, atunci dozele de aluminiu vor ajunge la o stație de sortare, unde vor fi compactate și trimise mai departe pe flux. O să revin imediat și la acest flux. În cazul în care dozele vor fi colectate împreună cu recipientele PET, atunci, de asemenea, ele vor ajunge din nou la o stație de sortare, unde vor fi separate de ambalajele PET, urmând ca mai departe să fie trimise pe flux. Acum, revenind la acest flux, indiferent de modalitatea prin care urmează noi la nivel de retail să colectăm aceste doze de aluminiu mixat cu PET sau separat, Returo este înființat în 2022, iar activitatea reală a început din toamna anului 2022. Managementul Returo are discuții continue cu toți actorii din zona de reciclare, atât din România cât și din afara României, pentru a identifica cele mai bune opțiuni, pentru ca cele mai bune opțiuni atât din punct de vedere logistic, dar și financiar, uitându-ne evident cu precădere la piața din România, pentru ca acestea să fie reciclate. Inevitabil, dacă aceste capacități de reciclare nu există în România, după cum știi foarte bine, urmează să fie tratate în Uniunea Europeană. Așa cum spuneam și la început, doza de aluminiu este cel mai reciclat și cel mai sustenabil ambalaj de băuturi și valoros pe piața deșeurilor reciclabile. Așa cum știi, noi avem ca principal program pe care îl desfășurăm, programul Electric and Count, care este un program în prezent implementat în 19 țări plus Brazilia și deținem expertiza necesară pentru a ne oferi suportul în tot ceea ce înseamnă comunicare cu privire la reciclarea dozelor din aluminiu. Voiam să te întreb dacă aveți campanii de conștientizare sau ce strategii veți avea pentru anul viitor pentru a promova toate deșeurile de ambalaje care vor face parte din sistem și dacă aveți ceva plan pentru doza de aluminiu separat sau pentru fiecare tip de deșeu la un moment dat. În acest moment am început diverse proiecte pilot prin care colectăm deșeurile de ambalaj. Aici vorbim de toate cele trei fracții, atât PET-urile, cât și dozele de aluminiu, dar și sticlele din sticlă. Conceptul nostru nu a fost nișat pe o anumită fracție, ci a vrut să înglobeze absolut toate materialele care vor fi incluse în SGR și, de asemenea, toate tipurile de recipiente. Preocuparea noastră este constantă, deoarece noi avem, așa cum spuneam și la început, dar spuneai și tu, noi avem o relație directă cu consumatorul. Consumatorul, în realitate, este șeful nostru suprem și partenerul nostru în toate comunitățile în care noi operăm. Prin urmare, ne dorim să le oferim niște servicii care să le permită să aducă în aceste centre de colectare orice fel de ambalaj generează, indiferent de tipul de material din care acesta este făcut. Ai perfectă dreptate când spui că aluminiul, dozele de aluminiu sunt singurul material care se reciclează 100%. Urmează să
vorbim de anul 2023, împreună cu programul vostru, urmează să avem campanii de conștientizare în care să transmitem atât clienților, dar și consumatorilor în general de astfel de băuturi în care mă regăsesc și eu, din fericire sau din nefericire, nu știu ce pot să-ți spun, nu din nefericire că aș consuma doze de aluminiu, ci din fericire consum doze de aluminiu, din nefericire beau în fiecare zi cel puțin o băutură carbogazoasă, ceea ce nu știu dacă este neapărat sănătos, din perspectiva lichidului din doză. Doza este excelentă, din cauza asta o și consum. Dar întotdeauna, după cum știm, abuzul de anumite băuturi carbogazoase, dar nu numai, câteodată nu este foarte inspirat. Dar revenind la ceea ce spuneai mai devreme, da, în 2023 vom avea campanii de conștientizare cu voi, cu Every Can Counts, și prin care să povestim comunităților în care operăm beneficiile, să spunem așa, consumului de doze de aluminiu și ce se întâmplă cu acestea și care este circuitul lor, atât din zona de producție, dar și în zona de colectare, pretratare și trimitere către reciclare. Emanuel, îți mulțumesc foarte mult pentru această discuție interesantă. Sper că anul viitor să avem multe proiecte în comun, dacă nu cel puțin unul legat de sistemul de garanție returnare, și să lucrăm împreună pentru a promova totuși cel mai sustenabil ambalaj de băuturi, care este dotat din aluminiu, și totodată să facem și mai cunoscut programul nostru Every Can Counts. Îți mulțumesc încă o dată și să ne revedem cu bine. Adina, și eu îți mulțumesc, a fost o discuție extrem de interesantă și sunt convins că relația noastră este una extraordinară, iar tipul de ambalaj pe care voi îl aveți, și mă refer acum la doze de aluminiu, este un ambalaj pe care eu, așa cum spuneam și mai devreme, îl utilizez în fiecare zi, deci we are together. Îți mulțumesc foarte mult! Și eu îți mulțumesc!